La râmbă băieții, ce fratele vostru de anul din nou pe GG Drop, suntem aici frumos, avem $16 în balanță și cutiile free și încercăm să facem un profit măcar de $200. La Viable for Sale nu mai avem nimic, nu uitați că aveți promocodul Arădeanu pentru 11% în plus la depunere și totodată dacă dați la Wheels și dați la Enter the Secret Code și introduceți codul Arădeanu, veți mai primi o rotire din partea mea pe lângă rotirea de o oferă GG Drop o dată la 3 zile. Hai să începem cu cutiile free. Nu uitați că aveți și 3 giveaway-uri disponibile pe site. Case Cosmic Diffuse dacă depuneți $10, Case Good Game dacă depuneți $3 cu codul acesta și dacă depuneți $30 cu acest cod primiți un Case Magic. Hai să nu mai o lungim, să-i dăm drumul la cutiile free. Bun, începem cu un UMP45. Noi dăm acum astfel. Avem cutia Stone. Avem aici o șansă la două cuțite, două perechi de monoși. La un P250 Valens, sigur că da. Avem cutia bronz. De aici se complică puțin treburile. Hai să vedem și silverul. Mamă, M9 Bayonet. Mamă, ce bun era. Wow. Ne scoteam un pic, da. Deci cutia gold. Bă, dar gherlă, mă, $2, $2. Nu. $25, ce mai dă aici ceva? Chiar ceva de $50. Zeus ăsta. Hai, ai $15. Sell all, $61 avem. Și la ce cutie să deschidem noi? Da, asta deschidem. Cinci. Haideți să vedem la asta.
Bă, da, skin-ul mai scump, mă, nu ne dă skin-ul, mă. Tăgunoaie din astea. Ce-ai cuțitul ăla gata neful. Ora să vedem la contract, să facem contract cu toate. În $34 îi dăm un amulet și îi dăm 2 dacă reușim, nu, mai 2. Hai mă, lasă-ne 2. Lasă una și mai una, hai. Hai că mi dau una. Asta s-a dus. Uitați că aveți promo codul Loredanu pentru 11% în plus de depunere și totodată dacă dați la Wish și dați la Enter the Secret Code și introduceți tot codul Loredanu mai primiți o rotire din partea mea. Uitați că aveți și 3 giveaway-uri disponibile pe site unde puteți juca, intrați și juca. Jucați responsabil, numai cât vă permite să pierdeți și scoateți-vă skin-urile cel mai bine. Până data viitoare am fost Loredanu, m-am pupat, ciao!